Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ați venit dragii mei, bine ne revedem din nou, mă vedeți voi pe mine, eu pe voi nu, dar vă transmit mulți pupici, am eu niște scorpioni aici pe acest canal pe care îi iubesc foarte tare. Astăzi facem etalarea de mesaje bonus de la cărțile Oracol pentru luna decembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. Începem cu acest minunat oracol, ca întotdeauna el are, hai să spunem așa, primul loc pe acest canal. Bine, din punctul meu de vedere îmi place foarte tare ce mesaje aduce. Și hai să vedem care sunt primele mesaje pentru voi, dragii mei, pe care trebuie să le mai auziți de la acest oracol. Primul mesaj. Invidie. Ia uite, nabelea. Iertare. Ok. Și a oferi. La capătul cărților avem dezlipire, dă drumul la ceva. Nu știu dacă aici nu neapărat putem să vorbim despre invidie cu adevărat, în adevăratul sens al cuvântului. Poate fi, da, există, eu nu bag pe nimeni, nu bag toți scorpionii în aceeași oală, să ne înțelegem, da? Vreau să rămână foarte clar de la început, nici nu bag toți scorpionii, nici nu bag toate fecioarele, nici nu bag pe nimeni în aceeași oală, nici o zodie nu bag în aceeași oală, dar pentru unii dintre voi poate fi așa, cuvântul ăsta mot amo în viața voastră, să se întâmple, da? Ori voi să fiți invidioși pe cineva, ori pe viața așa, ranchiunoși, ca și cum viața asta, când vine să zic numai prostii, aici e vorba despre, ok, dă drumul, eliberează-te odată pentru totdeauna, aici avem turnul. Asta este reprezentația cărții turnul din tarot, numărul 16. Dă drumul acelor lucruri, gânduri, situații, persoane către care ai un cert, nu neapărat invidie, ci o certă ranchiună, ură, poate fi, nu știu, o senzație din aia de te mănâncă pe dinăuntru așa. Dă drumul. Eliberează-te, eliberează-te, eliberează-te. De ce-o fi că ții acolo și încă îți produce foarte multă adversitate, nu știu dacă e corect în românește, vine mult în spaniolă, în care ești așa pornit cumva așa pe viață și pe toate, dă drumul, eliberează-te. Aici e vorba despre oferă-ți ție momente, da, a oferi, aici avem mesajul a oferi, dar eu nu văd că trebuie să oferi către altcineva, ci către tine însuți aici. Oferă-ți ție momente în care să stai cu tine, în care să-ți spui nu-mi face bine să fiu ranchiunos, nu-mi face bine să fiu invidios, nu-mi face bine să mă uit, nu știu, ca invidie ce înseamnă. Te uiți în curtea altuia și zici, ia uite mă, ăla de ce merge bine și mie nu. Da? Senzația aia de mă apucă nervii pe viață și pe toți, nu, eliberează de ea și începe să-ți oferi momente cu tine și să zici, ok, nu-mi face bine să trăiesc în energia asta, trebuie să fac ceva. Ca să facem ceva trebuie să stăm cu noi, să știm ce vrea sufletul nostru, ce nevoie are sufletul nostru. Aici avem copilul nostru interior, toate nevoile pe care tu le-ai avut probabil de mic copil sau, mă rog, dorințele tale pe parcursul vieții, că acum, fiecare dintre noi suntem la o anumită vârstă, nu, din nou nu bag pe nimeni în aceeași oală, da? Sunt etape diferite în viața fiecăruia dintre noi. Așadar, tot ceea ce tu ți-ai dorit cândva pentru tine și nu ți-ai oferit, pune-te acum, dă-ți timp cu tine să te întorci din nou la dorințele, la acele dorințe pe care nu ți le-ai dat și de fapt ai stat așa cu ochiul în curtea celuilalt, în loc să faci ceva pentru tine, te-ai uitat la alții și te-ai enervat pe viață și așa mai departe. Nu, e momentul să te eliberezi de lucrurile astea. Asta vrea să ne spună
această combinație. Fă curat. Turnul înseamnă curățenie. Curățenie generală în tot ceea ce înseamnă ranchiună, invidie, de ce nu, ură, dacă există, amânare, nu mai amâna, pune mâna și fă ce ți-ai dorit să faci până acum. Cam asta este, da? Nu e vorba de a ierta, nu, e vorba de a te elibera de acele energii negative care nu te lasă, Doamne, să-ți oferi ceea ce de fapt inima ta vrea. Interesant, ca întotdeauna. Hai să vedem un alt oracol pentru voi. Ce mesaj avem și aici? Fii receptiv la lumea spirituală. Deschide-te din punct de vedere spiritual. Dacă ești aici și mă asculți, înseamnă că ești deschis. Nu am ce să-ți spun mai mult de atât. Ideea este că, indiferent cât de deschiși suntem către lumea spirituală, aici tot există ceva în tine care nu te lasă. Ori este un soi de, nu cred eu, domne, că Scorpionul știm, e pe alb și negru, da? Alb sau negru, pardon. Deschiderea către partea spirituală trebuie să fie totală, bine să zic. Nici să ajungem în cealaltă extrem în care să stăm cu capul în nori, caii vers pe pereți. Nu e despre asta. Este vorba despre lumea spirituală, deschiderea către spiritualitate într-un mod sănătos, da? Cam asta e ceea ce eu simt, pentru că dacă ești aici, e clar că ești în această lume spirituală. Îndrăznește să fii creativ, vezi? Deci ceea ce sufletul tău a cerut dintotdeauna și nu i-ai oferit, aici e vorba despre a începe să creezi. Să creezi începând de la energie, mie vine să spun, pentru că aici cu a fi receptiv la lumea spirituală vorbim despre energie. Fii receptiv la energiile de ce nu? Și de visare. Adică când vorbim despre lumea spirituală, știm cu toții. Când a ieșit cartea aia, Secretul, sau, mă rog, serialul, cred că era un film despre legea atracției, toată lumea era nebunită. Da, Doamne, uite, stau așa și mă gândesc, îmi imaginez, mă fac că, da, că cacofonie aici, că am ceea ce îmi doresc și o să apară în viața mea. Nu e chiar așa, dragii mei, nu, legea atracției nu funcționează așa. Tu nu poți să te gândești că vei fi bogat și o să fii bogat. Sau nu te poți gândi că ai câștigat la loto și o să câștigi la loto. Astea sunt, mă rog, nu vreau să intru în polemici. Eu, din punctul meu de vedere, eu am probat de toate în viața asta, în lumea spirituală mă refer. Și nu funcționează așa. Aici vorba despre a-ți crea tu singur. Da? Creează ceea ce inima ta dorește. Doar în mâinile noastre stă să ne creăm să o facem realitate, să facem realitate acea dorință. Nu e vorba despre asta cu capul în nori și a face mantre și a te gândi aoleu, dar aici pornim cu prima energie invidie. Că te uiți în curtea altuia. Nu te mai uita la ăla care are sau care a făcut, pune mâna și fă tu pentru tine ceva în legătură cu dorința pe care o ai. Vizualizează un corp și o minte sănătoasă. Minte sănătoasă în corp sănătos. Dragii mei, aici nu are cum să fie pentru toată lumea etalarea asta. Bineînțeles, ca niciuna. Nici o etalare nu are cum să fie pentru toată lumea care vede acest video. Ideea este că dacă tu, primul mesaj aici cu care am pornit este invidie sau acea ranchiună sau acea, nu știu, habar n-am, numește-o cum vrei tu, dacă mintea ta este intoxicată de energie negativă și nu renunți la acea energie negativă, nici corpul și nici mintea nu e sănătoasă, logic. Trebuie să găsești maniera în care să-ți însănătoșești, dacă vrei, să-ți vindeci într-un mod sănătos, că totul pleacă de la cap aici.
Lumea spirituală. În ce sens ești receptiv din punct de vedere spiritual? Într-un mod negativ, că nimic nu funcționează? Sau în cealaltă extremă, am încercat de toate, m-am deschis, am vizualizat și automat e extrema de nu funcționează absolut nimic? Sau extrema cealaltă în care ești cu capul în nor și tot speri că o să se întâmple ceva așa din neant, vine și îți cade pe tine, vine de la sine așa cumva. Dorința ta se produce singură. Vrei să faci pâine și uite așa ți apare pâinea din cer. Nu. Despre asta e vorba. Tu trebuie să îndrăznești să începi să-ți creezi acel ceva ce-ți dorești să ai în viața ta. Începe să-ți vindeci gândurile, vine să spun, să fie echilibrate, să fie pozitive, dar în același timp îndrăznește să începi să pui mâna osul la treabă, cum zic dragii mei, că mereu zic osul la treabă. Hai să vedem, îngerii iubirii, trecem la lucruri mai serioase. Îngerii iubirii, ce au pentru voi? Acum ne oprim. Iubește-te pe tine prima oară sau primul. Da. Nu putem să iubim pe nimeni dacă nu ne iubim pe noi. Deci nici n-are cum să fie mai clară viața asta, e atât de inteligentă încât ne pune probe peste probe și ne zice, uite, tu nu ai o relație, de exemplu, sănătoasă pentru că tu nu știi să te iubești pe tine. Atragi persoane care nu te iubesc pentru că tu nu te iubești pe tine. Poftim, deci nu pot spune altceva. Da? Viața mie mi-a demonstrat că este extraordinar de inteligentă. Nu ne dă ceea ce noi vrem, ne dă ceea ce trebuie să ne dea ca noi să ne trezim și să învățăm că singura persoană cea mai importantă din viața noastră suntem noi și nu se numește egoism. Cine a propovăduit egoismul în sensul ăsta, că vezi, Doamne, e de rău, a vrut să facă așa o turmă de oameni, a reușit, eu sper să vă scot din turmă. Asta încerc să fac cu acest canal. Iubire sinceră. Interesant, nu? Poți să iubești fără frică. Unii dintre voi, cei care aveți factori religioși, avem la capătul cărților, foarte interesant. Unii dintre voi, cei care aveți o relație, da, iubiți cu adevărat persoana de lângă voi, vă iubește cu adevărat persoana de lângă voi, dar aici există foarte multe temeri. Ce legătură are din nou lumea spirituală aici? Factorii religioși. Lumea asta, hai să spunem așa, influența drumului spiritual, dacă ești pe un drum spiritual. Sau o religie. Poate unii dintre voi sunteți de concepții diferite. Diferențele sunt foarte mari între voi, că sunt religioase, că sunt spirituale, că sunt de naționalități diferite. Diferențele sunt foarte mari. Există iubire, da. Vă iubiți reciproc. Dar poate că tu nu știi, pentru că aici există teamă. Mă rog, tu sau celălalt, habar n-am. Voi știți, povestea aia voastră, eu doar sunt un transmițător de mesaje. Aici există frică pentru unii dintre voi. Vă e frică să dezvăluiți sau să demonstrați cu adevărat cât de mult vă iubiți partenerul. Și asta este pentru că tu nu te iubești pe tine sau pentru că nu ai o autostimă foarte bună. Nu crezi în tine în totalitate. Ceva se întâmplă la unii dintre voi. Sau poate e doar din cauza acestor mari diferențe. Dar există iubire. Ambii
E iubire reciprocă, da? Aici ne se spune că aici este iubirea vieții tale, da? Deci persoana cu care ești este persoana care te iubește cu adevărat și pe care și tu o iubești. Pentru cei singuri, dragii mei, dacă voi vreți să trăiți o poveste de dragoste adevărată, cum s-ar zice, trebuie să vă depășiți fricile. Trebuie să învățați din start să vă puneți pe primul loc. Să vă iubiți întâi pe voi și apoi veți atrage persoana cu care să aveți o relație adevărată cumva. Poate că este vorba despre cineva dintr-o altă țară, poate nu e aceeași naționalitate cu tine sau nu are aceeași religie, că poate să fie de naționalitate, ce știu eu, uite, tu ești ortodox și te măriți sau te însori, sau mă rog, îmi cer scuze, între ghilimele vreau să zic, cunoști pe cineva, uite, un bulgar sau cunoști un grec care sunt tot ortodoxi. Aici nu vorbim despre asta. Vorbim despre diferențe de religie. Poate, nu știu, ori vorbim despre catolici, ori vorbim despre musulmani, ori vorbim despre mormoni și alte 15 milioane de religii. Da? Deci, cam asta este. Ar putea să fie vorba despre asta pentru unii dintre voi. Ok, hai să vedem acest oracol. Pune mâna și rezolvă-ți problema cu tine însuți, da? Pentru că aici tu trebuie să înveți să te iubești pe tine. Pune-te pe primul loc în viața ta. Și să știi că vei putea să... Mi-a căzut o carte. Da, s-a dus jos, normal. Astea sunt foarte alunecoase. Stați mai puțin, că acum am apuc să fac prostii, normal. Ok. Am reușit. Bineînțeles că trebuie să conștientizăm că indiferent ce s-a întâmplat în viața noastră amoroasă, putem, dragii mei, atâta timp cât reușim să ne întoarcem din nou către noi și să conștientizăm că cea mai importantă persoană din viața noastră suntem noi și nu celălalt, da? Să nu-l punem pe un piedestal pe celălalt, ci pe noi înșine, fără să cădem în narcisism și în altele, da? Atunci vom avea încredere că putem să ne deschidem din nou către iubire. Aici avem energie de o persoană cu care poți construi o relație adevărată de iubire. Și insist, nu e probabil de aceeași religie cu tine. Da. Ok, hai să vedem. Acest oracol nu l-am mai folosit de o grămadă de timp și mi-a făcut cu ochiul de data asta. Hai să vedem ce are pentru voi. O scrisoare. O surpriză, probabil. Mesaje pot fi pentru alții dintre voi. Ca acum nu mai e. Un e-mail, de ce nu? Da? Acum scrisorile vin prin e-mail. Avem ochiul, din nou conotație de invidie. Atenție, deci se repetă aici, dragii mei. Invidie. Invidie și protecție. Ori tu trebuie să te protejezi de invidioși, ori trebuie să te protejezi de invidia care zace în tine. Aici tu trebuie să faci un soi de ritual în care să ieși odată din stările astea. Îmi vine să zic numai căuta în telefonul nimănui. Nu știu dacă faci lucrul ăsta. Pentru că aici e ca și cum deschizi o scrisoare. Te uiți așa cu ochiul, bagi ochiul și te uiți în casa altuia, în telefonul altuia, în buzunare, ce știu eu. Aici, atenție, nu o faci, nu o mai faci, îmi vine să zic, dacă ai făcut-o până acum. Și avem rechinii, putere și supraviețuire. Mie mi spun mai repede renaștere, pentru că aici cu supraviețuirea, când trăim în sentimentul sau, mă rog, în energie de supraviețuire, normal că nu ne e bine. Acolo se trezește în noi
ranchiuna, invidia și așa mai departe, pentru că suntem pe supraviețuire. Nu am ceea ce îmi doresc, nu o să ajung niciodată să am ceea ce îmi doresc, de ce ălalt are și eu nu pot, sau mie viața nu-mi dă, ce noroc are ăla și ce ghinionii sunt eu, toate lucrurile astea aici, suntem pe supraviețuire. Pe supraviețuire nu putem să facem nimic. Ești o persoană super puternică și o știi, nici nu trebuie să-ți mai spun eu. Ideea este că dacă tu, conștient fiind că ești foarte puternic și că poți să răzbești printre rechini, ai putut să supraviețuiești până acum, de ce să rămâi în continuare în aceeași energie de aoleu, stau eu cu ochiul pe altul, dar nu stau cu ochiul pe mine? Mie ne spun că e momentul să începi să te concentrezi pe tine foarte tare, pentru că aici este vorba despre, cărțile spun să pui mâna să-ți creezi tu singur viața. Ia-o de la zero, îmi vine să zic. Fă curat total în viața ta. În totalitate, în mintea ta mai ales aici. Invidia de 2 ori, dragii mei, atenție. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Nu mai mi-alunecă mâine, mi-am dat cu creionul mai devreme și chiar așa. Wow! Se repetă rechinul aici. Ia uite-l. Rechinul și sirena. Ți se spune să înnoți departe de această situație. Fugi din situația în care ești. Fugi din supraviețuire. Sau pleacă de unde ești, din situația în care ești, dacă e vorba doar despre cap, ca ideile astea așa ochioase sau, mă rog, extremele despre care vorbeam mai devreme, ești de acolo. Ești de acolo. Treci peste. Du-te către... Ieși din apă. Aici avem apă. Voi sunteți un semn de apă. Nu te mai sufoca atât de mult cu acele gânduri. Doar treci la acțiune. Începe să creezi ceea ce vrei să trăiești. Dacă vorbim aici despre persoane în sine, da? Că trăiești într-o situație de supraviețuire lângă o persoană sau ești înconjurat de rechini, fugi de acolo. Îndepărtează-te cât de repede poți. Înnoată departe de această situație, spune. E o situație periculoasă pentru unii dintre voi. Nu-ți face bine, cel puțin. La asta se referă, da. Dacă tu ești înconjurat de invidioși, dar nici nu trebuie să-ți spun, pentru că tu știi că trebuie să ieși din... Da? Toți știm. Când avem în jurul nostru persoane rele sau invidioase, știm că nu ne fac bine. De ce stai înconjurat de rechini? Wow, mi-atrage foarte tare atenția aici în această... Mă uitam, aici pare că e însărcinată această sirenă. Nu știu dacă vorbim aici despre unii dintre voi care trăiți într-o relație cu cineva care este violent cu voi și voi sunteți însărcinate, poate nu știți. Aici îl avem pe Saturn. Mi-a atras atenția foarte tare, nu știu pentru cine sunt mesajele astea. Saturn este planeta care ne responsabilizează pentru viața noastră. Dacă tu simți că ești în pericol, nu mai sta să vezi dacă se rezolvă de la sine situația. Nu, fugi de acolo. Pleacă. Responsabilitatea e a ta. Ai nevoie să supraviețuiești aici. Aici avem supraviețuire. Unii dintre voi trebuie să plecați neapărat dintr-o anumită situație. Avem spini. Spinii de la trandafiri aici. Dacă auziți scârțâieturi, sunt papucii mei de casă care fac gălăgie.
Aici mesajul zice să îți împletești coroana pe care tu o meriți, indiferent că poate te doare, trandafirii au spini, indiferent că poate e dureros pentru alții, da? Tu trebuie să înveți să-ți... Îmi vine să spun că tu trebuie să-ți oferi foarte multe lucruri în perioada asta. Tu trebuie să-ți oferi multe lucruri. Chiar dacă altora nu le convine. Punem mâna și... Fă lucruri frumoase pentru tine. Wow! Măi, îmi vin numai mesaje de-astea. Și avem trifoiul. Eliberează-te de vină. Dar nu știam cu voi. De azi îmi cad cărțile așa din mână, pur și simplu. Eliberează-te de vină este un mesaj important pentru unii dintre voi. Nu știu cu ce vă simțiți vinovați. Poate pentru că nu v-ați oferit sau nu v-ați creat propria viață, ci ați stat ați trăit viața altuia în loc să trăiți viața voastră, îmi vine să zic. La capătul cărților avem nostalgia. Centrează-te în acum și aici. Aici avem un nord deasupra capului acestor persoane și din nou îl avem pe Saturn. Foarte tare aici se repetă, dragii mei. Voi sunteți chemați la responsabilitate. Uite la aici pe Saturn. Să vă responsabilizați de propria voastră viață. Nu mai fiți nostalgici, nu mai priviți în trecut, nu mai priviți înapoi, nu mai trăiți viața altuia. Centrați-vă în ce se întâmplă în viața voastră în momentul de față, pentru că dacă în momentul de față tu trăiești lângă cineva, lângă care nu te simți bine, aici avem iubirea adevărată, poate doar tu ești cel care iubești. Nu știu ce să spun, eu simt aici că există, din punct de vedere amoros, există iubire și de o parte și de cealaltă. Dar, după cum am spus, nu vorbim doar despre partenerul de viață. Poate tu aici ești înconjurat de alte persoane care sunt rechini în viața ta. Uite-te în prezentul tău în momentul de față și vezi ce se întâmplă. Și vezi de cine trebuie să te eliberezi, pe cine trebuie să scoți din viața ta. Unde trebuie să te concentrezi pe tine pentru a-ți construi viața, a trăi propria viață și nu a altora. Da? Și nu te învinovăți, de ce n-am făcut până acum, de ce habar n-am cu ce te învinovățești. Nu. Eliberează-te de toate lucrurile astea. Pune-mă și începe să îți recreezi propria viață. Nu pot să zic altceva. Nu am altceva pentru voi. Vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.